Deși de peste 30 de ani este explorată ideea de a se dezvolta un tratament curativ prin introducerea unei gene funcționale în celulele umane, abia în ultimii ani terapiile genice au ajuns în practică. Conform FDA, terapia genică are ca scop modificarea expresiei unei gene sau influențarea proprietăților biologice ale celulelor cu scopul de a trata sau a vindeca o boală. Până în prezent, FDA a aprobat 4 terapii genice, terapii de adiție, care introduc o genă funcțională în celulele pacientului. Se estimează că cel puțin 3 terapii genice și celulare vor fi aprobate în 2020, iar în următorii 5 ani se așteaptă între 10 și 20 de terapii genice aprobate anual. FDA a primit deja peste 900 de cereri de aprobări pentru noi tratamente. Hemofilia A a reprezentat una dintre cele mai importante candidate pentru terapia genică și datele arată că în 2020 ar putea fi aprobat primul tratament de acest tip pentru hemofilia A, valactocogin roxaparvovec. Terapia genică ar putea înlocui cele 100-150 de injecții pe care un pacient trebuie să le primească în fiecare an și reduce și chiar elimina sângerările articulare. În 2024 se așteaptă ca în topul 3 al celor mai bine vândute tratamente pentru hemofilia A să se numere și această terapie. 2017 este considerat un reper, momentul care deschide noua era a terapiilor genice moderne. Luxturna, primul tratament al unei forme rare de orbire, a devenit în decembrie 2017 prima terapie genică aprobată vreodată în Statele Unite. În mai 2019, FDA a aprobat Zolgensma, prima terapie genică pentru copii cu atrofie musculară spinală. Una dintre principalele provocări pe care le întâmpină terapiile genice este reprezentată de costurile ridicate, pentru care sistemele de sănătate nu sunt pregătite. Zolgensma este considerată cea mai scumpă terapie din lume, la un preț de $2,1 milioane. Totuși, este considerată o terapie cost-eficientă. Costurile pentru Zolgensma ar reprezenta cu 50% mai puțin decât costurile totale asociate îngrijirilor cronice ale unui pacient timp de 10 ani cu tratamentul actual. Având în vedere că terapiile genice cu costuri mai mari decât cele cu care ne-am obișnuit încep să intre pe piață, modelele de plată și de rambursare clasice nu vor mai funcționa. Modelul trebuie să se adapteze pentru tratamente administrate chiar și o singură dată, însă cu beneficii pentru toată viața. Mecanismele de aprobare FDA s-au adaptat pentru a asigura accesul rapid la terapii care se adresează unor nevoi neacoperite, în ciuda lipsei unor dovezi asupra eficacității pe termen lung, de exemplu. Sunt necesare investiții majore în colectarea și analiza datelor după lansarea tratamentelor. Aceasta presupune registre de boală, studii care să confirme anumite rezultate și utilizarea datelor din viața reală.